Salutare tuturor! Mă numesc Andrei Baciu și bine ați venit la podcastul De Vorbă. Un podcast despre Dumnezeu, discuții pe teme diverse și mărturii alături de oameni faini și dragi inimii mele. Astăzi am ocazia să port o conversație foarte frumoasă alături de un investitor care are o viață interesantă. Tim, bine ai venit! Dumnezeu să te binecuvânteze! Bine te-am găsit! Ce faci? Cum ești? Chiar foarte bine! Ca de obicei mă bucur să fiu în Cluj. Ai un accent foarte frumos. Dacă ai putea să ne spui de ce ai accentul ăsta în română? Da, e accent de Zalău, sper. Like... Bine, de fapt, eu sunt născut în Zalău, chiar în 90, chiar după Revoluția. Și am locuit în Zalău cam un an. Uh-huh. După aia, în 91 am plecat, am stat în Londra. Tata a făcut școala. Uh-huh. Și în 92 în New York. Deci primul an... Zalău, apoi Londra, 20 de ani New York, 10 ani Atlanta și acum din nou în Zalău. În România. Pun întrebarea asta la fiecare invitat, Tim. Cum te-ai descrit tu în 2-3 idei? Cum ți-ai dorit ca oamenii să te cunoască pe tine? Da, bun. Deci, foarte sincer. Mi se pare că e important să fim cât mai deschiși și chiar sinceri. Și ok să fim vulnerabili, nu nimic. Mă consider un om rău cu intenții bune. Okay, foarte simplu. Foarte simplu. Și cred că realizez toate defectele și deficiențele și problemele pe care le am, dar în același timp fac un efort extraordinar să trec peste aceste lucruri și să am un impact cât pot de bun unde m-a pus Dumnezeu, unde sunt pus eu în locul meu. Uh-huh. Și cred că dacă avem toți mentalitatea asta și filozofia asta și realizăm totuși avem multe defecte, însă și cu problemele pe care le avem și cu bagajul pe care le avem, putem să avem un impact bun în lume, în comunitate, în societate, în biserică, în familie, în relația noastră, în tot. Deci așa văd. Mi se pare foarte importantă transparența și chiar mă uitam și la Apostolul Pavel, spune la un moment dat că nimic bun nu zace în mine sau nu locuiește în mine, dar ce frumos este când răul respectiv, Dumnezeu îl ia și face ceva frumos din el. Da, acum vreau să fiu foarte clar și va fi evident, nu sunt teolog și o să-ți dai seama. Da, nu. Și toată lumea o să-ți dea seama. Dar în același timp cred că e important ca omul să conștientizeze și să realizeze. Uite, sunt un om slab, sunt un om păcătos, sunt un om rău și am nevoie de cineva, și cred că știm despre cine vorbim acum, să mă salveze. Uh-huh. Punct. Și când dai curs acestei gândiri, realizezi că tu ca și individ nu ai cum să te salvezi. Tu nu ai cum să te mântui ca și persoană. Tu ești mort, nu? Da. Și nu ai cum ca să învii de unul singur. Da. Și asta e ideea. Și accept lucrul ăsta. Am realizat cu toate defectele pe care le-am și lista e foarte lungă. Și nu, chiar nu exagerez. Mi se pare că e un lucru important. Shakespeare a spus, de fapt, în Hamlet, Polonius spune, know thyself. Cunoaște pe tine însuți. E un mare lucru ca să înțelegi cine ești. Să înțelegi avantajele pe care le ai, dezavantajele pe care le ai, să treci peste ele, să nu rămâi într-o stare de un individ frustrat, pentru că dacă înțelegi toate aceste lucruri, atunci poți ca să începi să faci ceva. Uh-huh. Și să nu stai cu mentalitatea asta de victimă, că vai de mine, că săracul de mine, că etc. Nu. Și atunci când vezi aceste lucruri, spui, ce aș putea să fac? Unde mă poate pune Dumnezeu ca să fac ceva? Uh-huh. Și atunci începe să devină viața foarte interesantă. Până atunci nu. Atunci e față de om frustrat, de un om care aleargă după bani, după confort, după tot ceea ce n-ar trebui. Da, da. Adică tot ce ar trebui să fie o consecință a activității noastre, nu scopul activității noastre. Și atunci când faci aceste schimbări, efectiv în gândire, pentru că de acolo începe totul, viața începe să devine foarte interesantă. Foarte interesantă. Extraordinar. Și asta e problema pe care o au majoritatea. Nu-și asum riscul ăsta și nu-și schimbă gândirea, mentalitatea, perspectiva când e vorba de viață. Când o faci, se schimbă totul. Și trebuie să folosim mijloacele ca să realizăm scopul. Spuneai că te-am întrebat dacă ai anumite principii și ai zis că nu știu dacă ai. Uite că deja am început să vorbim despre principii. Da. Îmi place mult transparența și cred că o să fie o discuție foarte frumoasă. O mică curiozitate. Ce înălțime ai? 2 metri. 2 metri. Deci ești cel mai înalt, era să mă concurent, ești cel mai înalt invitat pe care l-am. Mulțumesc.
Hai să ne întoarcem puțin în trecut. Te-am prezentat ca investitor, dar ești mult mai mult decât atât. În sensul că ești un om cu o poveste frumoasă. Cum ai ajuns să crești în America? Mi-ai zis parcă la vârsta de un an? Da, noi am plecat. Deci, tati e păstor, ieșit la pensie, e matematician, e filozof, e teolog, e un om de o inteligență, ieșit din comun, e o înțelepciune, ieșit din comun și chiar o ambiție. Deci, ai mei au fost foarte confortabil în România, să fim clar, chiar foarte confortabil, din punct de vedere financiar. În America, ei s-au dus pentru două motive. Una, probabil, mă gândesc eu, având și eu acum copii, să le fie nouă mai bine, da? Pentru că în mintea lor, în 90, zici, mai uite, posibilitățile pe care le ai în România și toată lumea visează America. Și în Est e ceva în natura omului care îl împinge să vizeze. Da, vest. Da. Mm. Dostoevski într-o carte are un personaj care se zice că vrea să meargă în America și realizează că nu poate și să sinucide, dar în mintea lui el merge în America. Și vorbim de Dostoevski în 1860-70. Deci era mentalitatea asta. Dar ai mei au spus, mai dacă mergem în vest, va fi mult mai bine pentru copii. Mult mai bine pentru copii. Deci asta a fost primul lucru. Și în al doilea rând, cred că ai mei au avut wow, dar acum s-au ieșit la pensie și se bucură mai mult de viață, dar au avut o ambiție extraordinară. Probabil că am moștenit și eu o parte din asta, probabil că am format în timp, dar au avut o ambiție extraordinară și au fost extraordinar de harnici, oameni inteligenți, integri și au spus, hai să mergem în New York, a apărut o oportunitate. Și am ajuns în New York. New York a fost un pic puțin nasol. Ce nu înțeleg marea majoritatea când se uită în vest, acum ai noștri s-au dus Italia, Franța, Spania, unii Canada, America, deci diaspora e mare și are o experiență vastă acum. Marea majoritatea românilor s-au cam trezit din visul ăsta că totul e perfect dincolo și noi. Dar am ajuns în New York, inițial a fost foarte greu, deci sper că am fost, deci, $800 pe lună salar pentru 5 persoane în New York, adică un nimic totul. Și tatăl lucra ca și păstor, dar lucra și în construcții, până când a început să predea și să predea matematică. Preda și la liceu și la facultate și mami la fel. Și New York a fost inițial, am prins așa o perioadă de glorie în New York, unde a fost chiar orașul a devenit mult mai curat, mult mai aranjat, mult mai... Acum, din păcate, în ultimii ani s-a cam stricat, deci efectiv... E adevărat zicala asta că New York e unul dintre cele mai murdare orașe? Da, în anii 60-70, da, în 80-90, până în 2000, zice, până în 2010 s-a făcut așa o curățenie ordine, așa totală. Dar în ultimii ani, am impresia că ne întoarcem la anii 70, ceea ce nu e un lucru bun. Acum, ne întoarcem în anii. Da. Și ai spus un lucru pe care deja ai început să-l atingi. Perspectiva, nu vreau să generalizez, dar unui român este că, domnule, dacă ai ajuns în vest, deja ți-ai făcut, în America vorbim, ți-ai făcut visul american și nu. Toți pot să ajungă acolo și au dat de bani. Ok, explică-ne care este greu sau greu din spatele cortinei pe care omul din rând poate nu-l știe. America sau sistemul american e gândit în așa fel și marea majoritate nu o să spună lucrul ăsta pentru că nu-i o realizare plăcută. E un fel de... Cineva mi-a spus că e un fel de mașină de spălat. De fapt, intri în horă și trebuie să joci. E un fel de... un sclavagism modern unde să existi în America pentru marea majoritate trebuie ca să-ți iei un împrumut pentru casă, pentru mașină, pentru școală. Pentru un elev sau un student în România, conceptul ăsta plătește pentru facultate, plătește mama sau tata dacă nu intru la bursă. Da, bun. Eu am plătit $200,000 taxa pentru master. Bun. Și au plătit și după ce termini împrumutul? Da, da. Mie depinde. Dar să zicem, deci un student, instant cum a terminat facultatea,
are, să zicem, 70-80 de mii de dolari în datorii. După aia trebuie să meargă sau ea trebuie să meargă să găsească o chirie sau o casă, dacă cum. Deci, care, din ce am văzut, chiria din New York, cea mai ieftină, astăzi, chiar azi am văzut un videoclip, este 1200 de dolari, cea mai ieftină, în câțiva metri pătrați. Da, da, da. Deci nu vorbim de... Da, e o glumă proastă, sincer, e foarte urât. Și atunci, omul, e un pic trist, intri în sistemul respectiv, îți sacrifici 30-40 de ani din viață, să ajungi la punctul unde ai poate o casă plătită și o pensie cât de cât acceptabilă. Ceea ce pentru mine mi se pare o tragedie totală. Și în România e un avantaj mare pe care avem marea majoritate a românilor. Interesant. Care e un avantaj? Păi, suntem proprietari. Uh-huh. Okay. Mai e adevărat, da, omul merge și ia un credit și cumpără un apartament, etc. Nu contest. Dar România, marea majoritate dintre români sunt proprietari. Asta e ceva extraordinar. Educația, e adevărat, poate că nu e așa de bună ca și la Harvard sau la Yale. În unele lucruri, deși Universitatea București, cred că e o facultate foarte, foarte bună, o universitate bună. Evident că lucrul ăsta preda la Universitatea București sau urmează să încep să preda. Dar și costul e total altfel. E altă lume. Și atunci omul spune, bun, eu vreau să mă duc în America pentru a beneficia de un sistem. Pe mine nu mă mai interesează sistemul ăsta. După 30 de ani sunt sătut de America. E adevărat, fac naveta lunar. De câte ori pe lună pleci în America? De obicei o dată pe lună. Dar depinde, pentru că am momente, zic, stau 3 luni în America sau mă duc și stau 3 zile în America. De exemplu, luna asta mă duc și stau 4 zile în New York. Și mă întorc. Da. Și atunci sunt într-un drum veșnic între Zalău, București, New York. Deci cam asta e. Dar la început New York și America au fost destul de neplăcut pentru noi. Dar ai mei au făcut un sacrificiu și au investit în ceea ce marea majoritate n-a făcut. Au spus, măi, hai să investim în copii, dar nu neapărat exclusiv în educație. Hai să-i trimitem și în România. Pentru că pentru ai mei a fost foarte important ca eu să înțeleg de unde sunt. Și să înțelegeți ambele culturi. Care, ok. Da. Deci eu nu am făcut o zi de școală în România, dar chiar am vorbit cu un prieten la minister și vreau să dau bacul. Să văd și eu cum e, domnule, ca să postez acolo pe Facebook, check-in, dau bacul, emoții la română, bla, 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 și tot. Ca să nu greșești, vrei să dai bacul și te-ai făcut la Harvard sau? La eu fac masterul, da. Și o să fac doctoratul la eu. Bună, mă interesează să văd și eu. Asta e premier. Ok. De ce nu? Sunt și eu curios. Ca să am și o experiență asta, pentru că le-am ratat pe cealaltă. Și, deci New York a fost ok, America a fost superb, dar în același timp desconsiderăm oportunitățile pe care le avem în România și sunt foarte multe. Sunt unii care spun așa, în România nu sunt oportunități, fals. Care evident e fals. Care sunt câteva oportunități pe care tu le vezi în România? În ce domeniu? Că sunt în orice domeniu. Hai să vorbim despre domeniul tehnologic, domeniul sportului, nu știu, ce te pasionează pe tine? În domeniul IT, azi ai nevoie de un laptop și internet pe care, apropo, e cel mai bun sau e în top. Suntem cel puțin în top 5 în lume, până iasc. Uh-huh. Pe partea asta de IT ai putea să faci orice, nu? Da. Să nu dau un exemplu, pentru că nu e chiar un exemplu bun. A fost când s-a lansat pe New York Stock Exchange, azi nu mai sunt bun, dar există o firmă românească ce a fost unicorn la un moment dat. Foarte, foarte bun. Cumva nu care contează. Începe cu litera. Nu okay, contează. Și n-am investit în ei, anume. Dar azi ai putea ca să ai o firmă de IT oriunde în lume, deși românii sunt, știu, parcă avem un talent aparte pentru domeniul ăsta. Mi se pare interesant. Nu sunt foarte bun, încep să învăț să programez. Păi mulți de la Google, apropo, și din alte Microsoft sunt români. Da, și mi se pare trist pentru că n-avem produs. Facem software mai mult noi. Da, și e foarte ok, dar nu avem antreprenori încă. Nu avem suficienți antreprenori, să aibă viziunea aia și să spună, domnule, uite, avem suficiente resurse în România, hai să creăm ceva specific românesc și să vindem noi la ceilalți. Pentru că toată lumea zice, vreau să aduc, am avut o discuție cu cineva, zice, vreau să aduc o firmă americană în România. De ce? Să iei bani de la români să duci la americani? Nu, mentalitatea noi, și apropo, ne se spune că noi suntem în Cluj, că Clujul este Silicon Valley of România, din România. Nu prea. Pentru că în Silicon Valley se fac produse. Aici majoritatea nu sunt produse. Încep să se facă mai multe ce drept, dar noi practic facem munca externalizată a altor țări.
Da, și partea asta cu... E nevoie de investitori, ce înțeleg cum funcționează sistemul, dar în același timp au un apetit ridicat pentru risc. Foarte important lucrul ăsta. Să înțelegi că e absolut acceptabil și chiar încurajat să falimentezi. Bun, și ăsta este un alt concept pe care vreau să-l explici. Dacă în România, de mic, de mici ne se repetă următorul lucru, să nu greșești că, mai de, că va, greși, că va rede lumea de tine. Să nu greșești, să nu dai cu capul în bar, că ce o să zic? Ce o să zic? Bun. În America, din ceea ce povesteam înainte, îmi spunea că când greșești, ești apreciat. Explică puțin conceptele astea. Primul meu director, un tip, John, a avut un stil de management extraordinar. Extraordinar. El ne spunea un lucru. Nu e neapărat frumos, dar o să o spun în engleză și după putem să traducem. Mergeam la el și zicea, eu ziceam, I have an idea, I have an excellent idea, am o idee excelentă. La care el zicea, Tim, I have 100 idiots that have a good idea. Execution, that's all I care about. Am 100 de oameni ce au o idee genială. Tot ce mă interesează e modul în care execuți ideea respectivă. Deci poți să ai o idee genială, mai sunt și alți idioți care au idei foarte bune, dar cum transpui acea idee ca execuție? Așa. Și după ce ai falimentat, pentru că întotdeauna el specifica, după ce ai falimentat prima oră, a 5-a, a 10-a oră, nicio problemă. Faci a 11, a 15, a 20, a 30, 40 de ori dacă trebuie să faci, faci același lucru, să faci ceva până când îți iașa. Și asta a fost modalitatea în care eu am intrat în sistemul financiar. Pentru că a fost 2010, criza mondială, globală, financiară, a fost foarte, foarte nasol. Am avut o licență în litere și aia de la o școală de mâna a treia. Și am realizat destul de târziu, la 19 ani, că am o pasiune extraordinară pentru finanțe, pentru că ceva mi-a spus, domnule, uite, sunt niște băieți pe Wall Street, unde ei dau click acolo și click dincolo și fac foarte mulți bani. Și am zis, băi, incredibil. Inițial, eu când am început facultatea, am vrut să fac matematică. Pentru că în familia ta, tata ta matematician, exact, mama ta... Exact, și am zis că hai că predau și eu matematică, ca ambii părinți. După aia, m-am dus și am zis, măi, la matematică trebuie să fac un efort, adică să aici să muncește, nu-i... Și fiind, mi-a plăcut să citesc întotdeauna, deci și acum am un timp dedicat în fiecare zi când efectiv mă pun timpul totul deoparte și citesc. Câte ore pe zi sau cum? Nu, între 30 și 45 minute. Nu e nevoie să dedici două ori, nu. Trebuie doar ca să găsești cărți de foarte bună calitate și să le absorbi. Atât. Bun, și zic mai, dacă am de gând să predau engleză, domnule, literatură, că e același salar, nu? Ca și cum predai matematică. De ce să mă chinui? Uh-huh. Problema a fost că eu nu am înțeles. Când pui semnul dolarului sau euro înainte de o cifră, doar atunci începe să devină problemă de matematică foarte interesantă. Și am început să tranzacționez pe Forex, am realizat că la școală dedic minimul de efort pentru ore și stăteam 5, 6, 7 ore pe zi și doar învățam tot ce înseamnă finanțe, investiții, sistemul bancar, tot. Ce vârstă aveai? 19-20 de ani. Dar am orice puteam să citesc, să văd, să găsesc, să învăț, învățam. Am văzut că dacă, uite, mă pasionează domeniul, ce să fac, nu am cum să găsesc un job pe Wall Street cu CV-ul, ce CV, pentru că era, cum am spus, o licență și aia cu o medie slabă, foarte slabă. În litere și am spus, măi, hai să încerc așa în modă mai veche, în loc să trimit e-mail cu CV-ul, scot CV-ul la imprimat. Aveam un costum, singurul costum. Interesant, rog. L-am luat pe mine, m-am dus pe Wall Street, am bătut la ușă peste tot, nu m-a luat, deci nimeni nu m-a băgat în seamă. Unii mi-au închis, alții mi-au râs în față, alții m-au înjurat, etc. Dar n-am fost descurajat, pentru că am spus, mai până la urmă, sunt așa multe firme pe Wall Street, cineva trebuie să mă ia. Deci cineva trebuie să mă angajeze, știi? Nu m-a angajat nimeni. Chiar JP Morgan, de fapt, când am intrat, le-a spus, domnule, uite, urc sus și erau paznici la cum ar fi la recepție. Nu, domnule, n-ai voie că sunăm la poliție. Sună, domnule, la poliție. Am fugit sus, am intrat și până la urmă chiar o sunat și au venit băieții și m-au scos afară. În 2016 m-au recrutat la JP Morgan și chiar mi-au dat un bănuț frumos ca să lucrez pentru ei.
Ce fain. Deci a fost o experiență interesantă pentru mine. Atunci am realizat, măi, poate am început încet ieșor să realizez ceva. Dar a fost așa o perioadă nasoală, pentru că a fost extrem de descurajat. Deci în New York n-am mai putut să... Deci efectiv nu am rezistat în New York pentru că era prea scump și nu făceam bani. Eram deja căsătorit, trebuia să iau eu cu Lavi. Deci ai o soție scumpă, scuze-mă, paranteză, da. Lavi și doi băieți. Acum. Ok, dar ca asta e o lecție de viață foarte importantă și aș dori să o punctăm. Când ca tânăr treci printr-o perioadă de descurajare, nu-ți merge ceva, nu renunți. Celebrează eșecul. Practic asta ar fi. Da, toată lumea spune lucrul ăsta. E atât de simplu să spui, dar... Nu. Eu acum te întreb pe tine. Da. Ce înseamnă practic celebrează eșecul? Când nu-ți iei un sticker, să-l pui pe frunte și spune I celebrate, eșec, glumesc acum. Ce a însemnat pentru tine practic? Nopți nedormite? La câte uși ai bătut? Ca asta, vorbeam cu cineva. Măi, mi-aș dori să lucrez și eu în design. Dar nu m-a acceptat prima firmă, renunț că nu-i pentru mine. Da, e ok. Și am întrebat. Nu-i pentru tine, să știi. Da. Și am întrebat. Tu știi câte ori, eram cu soția mea, cu copilul născut, situația financiară era cum era, tu știi câte ori, câte nopți n-am dormit? Știi la câte firme am scris? Știi că la două firme? Nu, mult mai mult. Am dat e-mail-uri. Deci, care practic a fost, compar acum domeniul meu cu domeniul tău, dar la câte firme ai fost? Deci, lista lungă, toți de la Goldman Sachs, JP Morgan, Morgan Stanley, Merrill Lynch, Brown Brothers Harriman, au fost Credit Suisse. Cele mai mari. A fost și una, ăsta, Jefferies and Company. Tipa aia a fost extraordinară. Ea a avut bun simț, a venit jos în lobby și spune, uite care e situația, cu CV-ul tău n-ai nicio șansă. Dar... Dacă faci A, B, C, mi-a dat un pic de listă, zice, poate că o să ai o șansă. Și după aia au spus, cel mai important lucru e să nu renunți. Că nu știi niciodată când apare oportunitatea. Și dacă apare oportunitatea și tu nu ești prezent, e ca și cum nu a apărut. Pentru că n-ai fost prezent. N-ai avut cum ca să fructifici. O chema Jennifer. Și am spus, ok, am înțeles. Hi, Jennifer. Ideea era în permanență tu trebuie să fii prezent și să faci efortul ăsta. Nu există, ești descurajat. De ce ești descurajat? Ești descurajat pentru că tu ai așteptări. Nimeni nu-ți datorează nimic. Da, adevărat. Alte lecții păi dure, dar adevărat. Dacă nu-ți datorează nimeni nimic, cum poți să fii descurajat? Păi oamenii ăia trebuia ca să răspundă la telefon când am sunat eu? Nu. Oamenii ăia trebuie ca să vină să vorbească cu mine? Nu. Oamenii, ce contează? Mi s-a spus că, domnule, noi dăm afară oameni de la Harvard, de la Yale, de la MIT, de la Stanford, oameni care lucrează pe Wall Street de 10, 20, 30 de ani și acum vrei să vii tu ca să lucrezi aici. Trezește-te, mi-a spus foarte clar. Bun. Și am înțeles atunci, măi, nu-i pentru mine astăzi. Asta nu înseamnă că mâine nu va fi. Da, uite, mentalitatea mine. Foarte faină, nu-i pentru mine astăzi, asta nu înseamnă că nu va fi pentru mine în viitor. Exact. Iar tu în timpul ăsta nu ți-ai plâns de milă și te-ai pregătit. Dar încă cum? Și ce înseamnă pregătirea acum? Întrebare practică. Disciplina, în sensul că, bun, am obiectivul respectiv, ce ar trebui să fac? Pentru mine a fost, bun, mă interesează să intru în domeniul respectiv. Primul lucru, eu nu ne-am descurcat, ne-am mutat în Atlanta, era mult mai ieftin, ce a fost acceptabil, am reușit. În Atlanta a fost ok. În Atlanta am găsit un job, oricare, și am spus, mai hai să încep să lucrez pentru că trebuie să plătim facturile, asta e. În același timp, partea ce ce am realizat a fost, dacă rămân în jobul respectiv, nu voi pleca niciodată. Cred că e ceva safe, stabil. Da, trebuie ca să fac exact ce am făcut în New York. Și exact asta am făcut. Am scos singurul costum pe care l-am avut, am luat CV-ul și m-am dus și am bătut la ușă, la toată lumea. Exact la aceleași firme, doar în Atlanta. Exact același lucru, până la un moment dat, când la Merrill Lynch cineva a spus, uite, domne, nu ești deloc potrivit, și am spus, măi, dă-mi o șansă. 5 minute. Atât. 5 minute, te rog. Până la urmă am spus, bine, hai. Am 5 minute s-a transformat în 15, apoi în 30, apoi într-o oră și ca fapt divers, în procesul ăsta de interviu a apărut o întrebare și a apărut o oportunitate să demonstrez că sunt în stare să fac ceva destul de complex pe partea asta de currency training. Și currency model. A fost ceva cu... a currency swap cu dollar, yen și cu yen euro.
și o trebuie să stau să, să calculez și ca să poziționez câteva tranzacții unde aș, unde aș pune pentru un stop loss, take profit, etc. și unde aș intra sunt, și care ar fi probabilitatea de succes pentru tranzacția respectivă. Uh-huh. Și tipul a fost foarte impresionat că am putut să fac lucrul ăsta fără un calculator. Și nu a fost perfect, dar a fost suficient de aproape. Și a spus, mai ca să am pe cineva care e în stare să facă lucrul ăsta, trebuie să sun la New York. Pentru că în Atlanta nu avem. Și am spus, mai uite, nu știu nimic, dar pot munci, pot învăța, pot face un efort. Am început, mai țin minte, 11 sau 12 persoane, am rămas 2 la sfârșitul anului. Eu cu încă un tip, Alvin. În rest au fost concediat toți. Așa am început cariera. Deci a fost o oportunitate să demonstrez că am ceva cunoștințe, foarte, foarte mici, dar în același timp, ei au realizat, măi, omul ăsta depune un efort. Și dacă a depus un efort că nimeni nu-l plătește, probabil că o să depună cel puțin la fel de mult efort sau mai mult când îl vom plăti. Acum dau un verset biblic că se plează foarte bine. Cine are credincioși și lucrurile mici, da, va avea da, lucrurile mari. Da, și văd aici trăim acum într-o cultură românească, dar vedem fel de fel de slogane în asta pe internet. Hard work beats talent, dacă doar ai talent. Asta am văzut la tine. Ăștia aveau, cum se cheamă, educație la Harvard, la universitățile mari. N-am talent foarte mult, ca fapt divers. Ce încerci să spun? Da. Ce văd din viața ta până acum, când place să trag concluzii, văd disciplină, văd foarte mult focus, focalizare. Îmi spunea la un moment dat când vorbeam la telefon cu tine ceva în trecut și spunea că un om nu are nevoie să lucreze 70 de ore pe zi. Nu. Dar în 4 ore, dacă reușești, sau câte ore ziceai, să fii focalizat, reușești să realizezi. Deci dacă reușești să te focusezi 4 ore pe zi, probabil că ar fi suficient. Dacă faci 6 ore pe zi, mi-e greu să cred că n-ai mult amunții. Okay. Serios. Bun, și erai cu tipul ăsta, Alvin, deci voi din cei 12, la început toți încep, da? Dar după aia puțin sfârșesc și ți-a făcut oferta să lucrezi pentru ei? Deci am început, am ieșit de la interviu, chiar la, deci a fost interviu și după aia a spus, măi, nicio șansă, chiar am sunat-o pe la vizic, măi, a fost o experiență bună, niciodată n-am avut un interviu la un investment bank. Dar nu, nicio șansă. Și după aia, după câteva ore, mă sună secretara tipului și zice, uite, ce faci luni? Nimic. Zice, uite, ia-ți un costum și la ora 7 să fii la birou, îți găsim un loc unde să lucrezi și încep munca. Ce simți atunci? Am început să plâng pentru că am realizat, băi omule, deci până la urmă toate clișeurile astea pe care le auzi și toate, sunt chiar adevărate. Ce n-am realizat atunci și viața mea s-o cam despărțit așa, adică s-o schimba foarte mult. Până n-ai realizat foarte, am o imagine pentru tine. Ai văzut The Pursuit of Happiness, filmul, cu Will Smith? De mult, da. Deci, mi se pare fix scena de la sfârșit în care ți se întâmplă ție asta și da, spune... Numai, diferența e că eu n-am realizat în ce am intrat. Bun, ce vârstă aveai atunci? 21 de ani. La 21 de ani, ok. În ce ai intrat? Acum poți să spui. Ea a fost o perioadă de 5 ani foarte nasol. De ce? De un stres extraordinar. Deci asta e partea pe care nimeni nu-ți explică și nu-ți spune. Okay. Am avut un coleg care a murit la 38 de ani, a făcut stop cardiac. Deci, datorită stresului. Da, e ceva extraordinar. Alt colegi care aveau tot felul de diverse probleme. Am avut un coleg, nu a fost apropiat, un tip Westmoreland îl chema, cred că mai e, sau nu știu, cred că dacă a ieșit la pensie. Omul imaginează că făcea $1,000,000 pe lună salar. Da? Okay. În același timp imaginează că este divorțat sau a fost divorțat de 3 ori. Deci, echilibru. Dar problema cu filmele e că te uiți la film și zici, wow, super. Dar nu știi the other side of the coin. Totdeauna. Întotdeauna. Reversul medalie. Totdeauna. Și am intrat deci a fost o experiență foarte grea, foarte neplăcută deseori. Scopul acolo nu e să te simți tu bine, să devii tu the best you can be. Nu. Scopul acolo e să faci bani. Sau să supraviețuiești. În viitor, că, în speranță că în viitor vei face. Două, trei întrebări la lucrul ăsta pe care zici. Prima întrebare, cum era, dacă se poate spune, cum era viața de acasă, cât lucrai tu și al treilea lucru, vă mâncați între voi? Acolo era competiție din aia neloială? Păi da, deci... Ok, hai să încep.
Viața de... Lavie e o fată extraordinară. Lavie e o fată extraordinară. Cum m-a răbdat anii ăia, nu știu. Sincer, am abar. La ce vrei să te căsătorești? Că aveai atunci 21 de ani. Atunci. Wow. Cum m-a răbdat, n-am habar. În același timp, a fost muncă multă. Întotdeauna știam că cineva la sfârșitul lunii va fi concediat și făceam orice numai să nu fiu o persoană aia. Presiunea era foarte mare. Cum să nu? Și era foarte interesant. Imaginează așa. Eu te sun și spun, alo, salut, sunt Timi Marian de la Merrill Lynch. Bună. N-ai cumva 3 milioane de euro sau 3 milioane de dolari ca să-mi dai să investesc sau 1 milion de dolari sau ceva de genul ca să-mi dai să investesc? Da, am 21 de ani, n-am făcut asta în viața mea. Dai banii tăi. So, what was your pitch sale? Your sales pitch? Ce încercai să faci ca să convingi oameni să... Aflam un lucru la care mă pricep și eram expert. Care? Chiar expert. Care? Și la început a fost currencies, după aia a fost stocks, equities, na, acțiuni. Și mergeam și ziceam, măi, trebuie să vin cu o idee genială și să încerc să impresionez cu o idee, cu o experiență, n-am cum. N-aveam un CV, eram cine, eram nimeni. Cu conexiuni, cu network, în Atlanta nu știam pe nimeni. Și am avut nimic. Am avut o idee, atât. Și mergeam și repetam ideea. Și am zis că, măi, dacă trebuie să mă duc la 10, 15, 20 de firme până când cineva ar fi dispus să vorbească cu mine, probabil că trebuie să mă duc la 10, 15, 20 de oameni și poate că unul într-o sută va deveni client. Și așa a fost. Și acum, e adevărat, după ani de zile, am aceiași, deci am unii clienți care au fost chiar din primul an, de la început și încă sunt clienți azi. Deci, știi, mă uitam așa la, era un film care, pe care nu îl recomand, dar e legat de Wall Street. Cred că știi la ce film mă refer, nu vreau să recomand. Nu știu că sunt multe. Cu Leonardo DiCaprio? Da. Da, nu vreau da, să da. Spun... Nu e așa. Deci, nu, ce vreau să spun la... Ia, în realitate nu e așa. Stresul e mult mai mare și nu e așa... Ce vreau să spun? Dar un lucru se aseamănă, care l-ai spus. Viața din The Office și banii, da? Și după aia tu ești la viața de familie, după aia tu ești la the other side of the coin, vorbim de droguri, vorbim de astea. Mm-hmm. De ce? Că e stresul ăla. Chiar. Bun, chiar și cum ai făcut față cu colegii tăi? Erați, întrebarea acum stupidă, erați prieteni? Nu erați prieteni, erați chemați acolo. Cu Elvin am rămas prieteni și când vorbim, cred că e un tip extraordinar. Și când vorbim, deși e rar, pentru că el e încă la Merrill Lynch. Și are un succes extraordinar. Cu ceilalți, un tip, David, nu o să lui pune simțitul ăsta niciodată, el mi-a spus și el înainte, lucrase la Lehman Brothers înainte să intre în colaps. Și după aia a venit la Merrill Lynch. Mi-a spus, măi omule, tu nu o să ajungi nici de Crăciun aici, deci te vor concedia băieții instant. El ți-a spus asta ție. Instant. Măi, și așa de tare m-a demoralizat omul ăsta, extraordinar. Și pe 21 sau 20 sau decembrie nu mă văd cu o cutie că ieși din birou și l-o scos afară. Și inițial am vrut să mă duc să-i spun, vezi, fraiere, după aia, după un moment, nu cred că a luat o secundă toată experiența asta, am realizat, bă, puteam să fiu eu. Și acolo să mi se gata cariera. Și după aia mi-a fost milă de om. Dar instant, impulsul a fost, uite-te la nesimțitul ăsta, vezi, ce, în sfârșit, dreptate, știi? Și după aia am zis, măi, puteam să fiu eu. Și a fost, deci a fost un stres extraordinar. Lavi a fost și astăzi, a fost atunci, nu știu cum a avut răbdare, nu știu. M-a sprijinit și inițial a fost greu, dar am tăcut. Și apoi a apărut o oportunitate de la JP Morgan, m-a sunat cineva de la înainte JP Morgan. Înainte de oportunitate de la JP Morgan, vreau să cu apreciere. Apreciez că vorbești așa de frumos despre soția ta. Am fost în diverse contexte în care am auzit pe afaceriști vorbind despre realizările lor și erau căsătoriți. Dar în spate ca ei să realizeze lucrul respectiv a fost nevoie de o femeie care să-i ajute. Deci, hai să spun ceva. Dacă te uiți acum la azi, deci dacă te uiți astăzi la activitatea mea, adevărat, am o firmă în America, am una în România, am activitate și inclusiv în politică, în lumea financiară, tot. Dacă n-ar fi Lavi să se ocupe de tot ce înseamnă familie, de copii, de mine, n-aș avea nicio șansă. Punct. Deci, fata asta face un efort în care ea ne duce pe toți în spate și
nu știu când, cum exact, trebuie, că știu cum e cealaltă parte a medaliei, trebuie cumva să mă revanșez. Nu știu cum o să fac. Pentru că dacă nu era ea cum este, n-aveam nicio șansă ca să realizez. Pentru, și cu facultatea. Să dai 200 de mii de dolari, să fii tot pe drumuri, e un stres incredibil și la el, să ai un non-stop de lucru să, și la vi, nu doar ca să mă, deci nu doar că mă încurajează, are grijă de copii, nu doar că are grijă de copii, face homeschool în Coambie. Nu doar că face asta, are grijă de casă, de masă. De, deci, deci noi ca familie avem de învățat de la voi că urmează și pentru noi perioada asta și abia aștept să discutăm după asta de ce înseamnă homeschooling-ul și așa, dar mi-aduc aminte foarte scurt când eram și eu în facultate. Bine, n-am făcut la el, deci să nu ne... Nu, am făcut la Queen's College prima oară, nu a fost foarte impresionant, crede-mă. Dar deci e o școală chiar bună, adică fac eu mișto, da. Eram în momentul în care aveam tot așa, făceam două masterate, lucru și slujire și dormeam 4 ore pe noapte. Acea care îmi gătea era atunci prietena mea, mă încuraja, îmi trimitea texting, rugăciuni. Deci asta apreciez mult la tine, cum te raportezi față de soția ta și pentru mine conta mult. Și ai spus acum că ai ajuns la JP Morgan. I-am fost recrutat. M-a sunat cineva de la JP Morgan și spune, uite care e situația, te urmăresc de ceva timp. Avem un post pentru exact același lucru. E că se uita la portofoliul tău și la realizările tale. Da, din... și la tine ca și individ. Și zice, uite care e situația, ai vrea să fii să lucrezi la JP Morgan. JP Morgan zic, mai e o firmă extraordinară și am spus că dacă tot fac o mișcare, niciodată, în orice am făcut, am spus că niciodată nu vreau să dau un pas înapoi. Niciodată. Adică întotdeauna ori lateral sau înainte, sau mai bun. Și am spus, mai Merrill Lynch e o firmă extraordinară, deși s-a schimbat foarte tare cultura din cauza la Bank of America, dar în același timp am spus, mai hai să mă duc la JP Morgan, să văd cum e acolo. Și am stat 3 ani acolo. La 26 de ani, aia a fost o decizie foarte, foarte bună. Și la 26 de ani mi s-a schimbat drastic viața. Am avut o tumoare pe tiroidă. Serios? De cam, da, de cam 4 cm. A fost cancerigen. Fratele meu, Mihai, a avut același lucru, dar mai greu ca mine, sincer, mult mai agresiv. Eu am fost chiar la început, era foarte bine încapsulat, era foarte favorabil. Și a făcut operație, mi-a scos jumătate din tiroidă. Aia a fost o poveste. Am intrat atunci, în perioada aia, am intrat într-o deprimare cruntă, foarte neplăcută. Știi ce a cauzat lucrul ăsta? Înainte de operație, a fost, sincer, munca. După ce am avut operație, am avut o experiență, una dintre cele mai ciudate și neplăcute din viața mea, unde am făcut operație și ce nu-ți spune aproape nimeni, tiroida face foarte mult și te reglează din punct de vedere de hormon, de tot. Și după ce am avut operația, câteva zile după ce m-a tăiat și a scos și am avut câteva dereglări unde efectiv am avut un stres ieșit din comun și am avut și o deprimare, că a fost prima și ultima oară deocamdată când am experimentat așa ceva. Stăteam pe canapea și mă uitam și în spatele casei era un lac și gândeam, măi, ar fi o chestie ideală dacă mă duc și mă arunc în lacul ăla și gata cu toată mizeria asta. Serios? Yeah. Și a fost la VIP acolo, era și ăsta micul Alex și a fost mai o clipă. Și e foarte greu că să-mi imaginez oamenii care se luptă cu asta, e foarte urât. Dar după aia mi-am cam revenit puțin și într-o zi m-am dus, am stat, luam prânzul câteva zile, o săptămână, două, după ce am avut experiența asta, am stat, am luat prânzul la un restaurant, Seed, așa se numea restaurantul, foarte bună mâncare chiar, în Atlanta și stăteam singur și vine un tip mai în vârstă, 80 plus ani, și zice, uite, domnule, tu ești singur, eu sunt singur, e ok dacă iau loc lângă tine? Ce frumos! N-am știut atunci, dar a fost momentul în care mi s-a schimbat drastic viața. Foarte drastic. Ce s-a întâmplat? Omul ăsta a devenit un mentor și pentru o perioadă de cam 2 ani, a schimbat tot ce înseamnă gândirea mea. Deci tu aveai atunci 26 de ani când te-ai venit cu... Da, și atunci mi s-a schimbat. Sincer, realizările mari le-am făcut probabil după 28. Da, dacă te ascult acum cineva, spune-mi, da, n-ai avut destul de realizări, n-ai avut realizări mari până la 2000 de ani? Da. Abia aștept să povestim, ok? Nu, pentru că după 20...
Omul ăsta s-a pus jos și toate discuția a început cu o întrebare. Și omul ăsta mi-a pus o întrebare și foarte simplă. Și a zis, când începi să construiești o casă? When do you start building a house? Dom'le, instant, când ai bani. Nu? Nu. Când e gata? Când ai casa pe hârtie? Când știi totul, cât va fi de mare bucătăria, cât va fi de grosidul, cât va fi de înalt tavanul, când știi totul, unde va fi ușa, unde totul. Păi Domnul Iisus Hristos zicea în Matei foarte clar, cine se apucă de o casă să o facă până nu are planul? Nu? Uite că omul ăsta ți-a dat. Și în același, și după aia urmează a doua parte a întrebării, zice, când încep să trăiești o viață? Și zic, bă, când te naști? Nu. Mama mea, ce profund. Când ai sfârșit-o? Asta e motivul pentru care eu cred că un om tânăr n-are cum să fie fericit. Asta e altă discuție pentru altă dată. Un om tânăr n-are cum să fie fericit, punct. Nu mă interesează discuții, punct. N-are. Să filozofăm viața de pe social. Un om tânăr nu are cum. Ok. N-are cum. El m-a învățat să gândesc. O altă întrebare genială pe care mi-a pus-o. Zice, cine te-a învățat să gândești? Asta e o întrebare bună. Cine te învață să gândești? Asta e o întrebare bună. Și după aia, omul ăsta m-a învățat cum să gândesc, cum să... Părinții mei au fost și atunci și sunt oameni extraordinari. Dar, din păcate, un copil nu prea poate să accepte anumite lucruri de la părinți. Din păcate așa este. Știi, da. Și atunci eu văd lucrul ăsta cu băieții mei și realizez că Alex va avea nevoie la un moment dat să-i găsesc un prieten de-al meu foarte bun, care poate să-i fie un fel de mentor. Pentru că oricât aș fi eu de... bun în ghilimele, în fine. Ce experiența vieții, sacrificiile pe care le-ai făcut, tot va vrea în afara casei. Nu? Da, pentru că nu există, nu va fi așa familiar și va putea accepta altfel. Oricât va fi de geniul tatăl meu, eu am avut nevoie de altcineva. Și dacă multe dintre informații și dintre principii erau foarte similare, nu conta. Și atunci, perioada aia de cam 2 ani m-a schimbat în totalitate. Deci trei întrebări la care să mediteze și ascultătorii. Prima dată, cum construiești o casă? Era? Da. A doua întrebare, Când începi să trăiești? Și a treia întrebare? Astea două, dacă le faci pe astea două, este absolut suficient. N-ai rost ca să încărcăm oameni și spun de ce. Partea asta cu viața e un lucru destul de interesant. Există, tu te duci prin viață, dar nu ai habar ce urmează, să fim clar, nu? În același timp, deții un control destul de mare, nu total. De prima parte aveți oricum, ești ignorant. Asta da, dar tu deții un control destul de mare față de circumstanțele din jurul tău. Eu am ajuns la concluzia că aproape totul este vina mea, mai ales lucrurile rele. Lucrurile bune vin de la Dumnezeu. Dar deciziile foarte proaste pe care eu le fac au un impact destul de permanent în viața mea. Și eu pot să decid să fac alte decizii și să spun le fac sau nu le fac astăzi și nu mă mai gândesc la ieri și la mâine, pentru că nu va mai conta. Există scenariu cu Daniel, da, unde se pune în față la masă, da, și masa e plină de tot felul de bunătăți și Daniel ce zice? Gata, abia aștept să mănânc pe toate? Nu. Daniel a decis. La un moment dat trebuie ca să decizi. Atât. Și când îți asum că, domnule, ceea ce mi se întâmplă este vina mea, este în controlul meu, nu contează că anul ăsta e PNL și anul viitor va fi PSD, nu contează că s-au mărit impozitele, nu contează că pensiile sunt tot mici și, ajutorul social e cum e. Dacă omul așteaptă pentru ca circumstanțele să devină mai bune ca el, nu se va întâmpla. Să poată să realizeze ceva în viață, omul ăsta va muri, deci efectiv, flămând. Dar nu mă refer doar la stomac. Omul acesta va muri flămând. Dar când omul realizează și zice, domnule, eu, depinde de mine, atunci se schimbe tot. Se schimbă în totalitate. Ce vorbă de mentalitate aici? Total. Total. Știi care e partea cea mai faină pentru un politician și pentru orice om care e în conducere? Mm. Ca omul care este acolo și face ceva să creadă că nu va putea să facă altceva. Adică, mai spune atât. Uite-te așa. Dacă toți românii s-ar trezi acum așa, zice, domnule, stai puțin, eu am un cuvânt în cum merge țara aceasta, da? Da.
dacă fiecare român spune, măi, dacă eu fac, eu încep ca să devin mai serios despre muncă, despre familie, despre valori, despre biserică, despre comunitate, despre cu discipline mici, adică nu mi-arunc gunoiul pe stradă, da? Mm-hmm. Nu fur, nu fac evaziune fiscală, nu fac... Dacă oamenii fac lucrul ăsta și devin tot mai disciplinați, eu vă spun ceva, pentru un politician va fi un coșmar și eu spun de ce. Pentru că și politicianul trebuie să facă același lucru, pentru că va avea presiune din partea poporului. Și după contextul în care este. Evident. Știi? Și atunci când omul realizează, băi, totul depinde de mine, înseamnă că și mersul comunității, și mersul bisericii, și mersul familiei, și mersul, toate aceste lucruri depind de mine și de activitatea mea. Nu în totalitate. Evident, Dumnezeu. Dar hai să spun ceva. Dacă Dumnezeu îți dă un loc de muncă, da? Da. Super. Tu poți să mergi acolo și să-ți bagi joc. Ai alegerea, absolut. Sau poți să mergi acolo și să faci tot ce stă în puterea ta. Și îți spun că randamentul pe care tu îl dai, și știu cum mi-a zice, nu, că nu e așa, că la angajat și la patron și așa și bla, măi omule, în țara aceasta, astăzi, ești liber să faci ce vrei. Orice. Nimeni nu te oprește dacă vrei ca să deschizi o firmă și ca să faci ceva. Nimeni nu te oprește. Cine te oprește ca să începi următorul Google? Cine te oprește ca să începi următorul Goldman Sachs? Cine te oprește ca să... Nimeni. Motivația ta și lipsa de disciplină. Atât. Mi spunea toată lumea că România va e foarte greu, că e paradis fiscal, fratele meu. No. Deci ceva, din punct de vedere de impozit, e extraordinar. Dacă ar avea foarte pe scurt, cum avem acum 4 minute, explică puțin diferența asta, contextul românesc, contextul american, că, încă o dată, mentalitatea, că acolo este mai bine cu banii, dar ne exprimăm ca și cum asta în gară, la tramvai. Care este faza cu impozitul în România versus în America? De ce aici este un paradis fiscal? Pentru că e mult mai mic impozitul, atât. Deci nivelul de impozit, procentajul e mai mic. Cât e procentajul în America, cât e procentajul în România? Păi, de exemplu, în România, acum, pentru micro-întreprinderi și-o puțin până acum recent, a fost foarte favorabil. Au fost oameni care au plătit 1% sau 2%, da? Uh-huh. Eu am o firmă în România. În America, de exemplu, sunt în situația unde plătesc 20, 25. Deci de-aia spun că sunt avantaje și dezavantaje, dar în același timp depinde în totalitate de perspectiva omului. Punct. Și aia ți-o creezi tu. Da. Cum se creează perspectiva? Prin disciplină, uși închise, nu renunți, da. Drive, motivație, rugăciune, ai nevoie. Deci uitându-mă așa la traiectoria vieții tale, deci nu m-am așteptat ca discuția să fie atât de profundă și principii de viață. În următorul episod vom vorbi și despre lucrare, că ai mai spus că este pe, important. Pe inima ta, de asta n-am vrut să te... Așa, pentru că mai avem 3 minute, care ar fi câteva sfaturi practice pentru tineri care se spună, bă, nu știu în ce domeniu să mă bag, sau dacă mă bag într-un domeniu, care ar fi some good practices, da? Practici bune. Yeah. Primul lucru, uite, povestea asta, do what you like, fă ce-ți place, că atunci dacă faci lucrul ăsta, nu vei munci niciodată fals. Bun, deci primul lucru demontat. Uite. De ce? Uite, găsește un lucru ce te interesează. Un lucru, ceea ce e un pic mister și îți oferă oportunitatea să intri în acel domeniu și te va susține din punct de vedere intelectual, îți va oferi oportunitatea ca să înveți tot mai mult. Pentru un om curios, cum sunt eu, de exemplu, despre sistemul financiar, eu nu mă satur. Și nu e neapărat că vai de mine cât de mult îmi place. Dar sunt atât de curios de cum funcționează tot sistemul ăsta și puzla asta imensă pe care o vedem și cum se mișcă. Și încât stau și mă uit, măi, vreau să devin expert în domeniul respectiv. Pentru că după ce încep să dedici tot mai mult timp unui subiect, unui proiect, unui orice ar fi, o să ajungi să-l iubești. Ideea asta că you love it, că dragoste, că nu. Asta vine în timp. Da, e o parte emoțională, așa, dar nu, e vorba despre disciplină, disciplină. Și după aia vine. Totul se rezumă la cuvântul ăsta, disciplină. Mulțumesc foarte mult, Tim. Abia aștept și în episodul următor să discutăm și despre viața de slujire, pentru că nu ești doar un investitor, nu ești doar părinte. Da, fac și eu puțin cât pot. Bun, mulțumesc mult. Dragi ascultători, vă aștept și data următoare la un nou episod alături de Tim, în care vom vorbi și despre viața de slujire și cum se implică el în biserică, în comunitate și așa mai departe.
Vedem data viitoare.